Unde te duci, mă? Stai, mă, acasă, mă. Stai, mă, ce... Mai bine stăm noi amândoi acelea. Ce o să fie, ce o să fie? Stingem lumina și eu mă duc să iau oțet. Ce să iei? Oțet, că vine toamna și aia nu se găsesc borcare. Măi, Vasile, de ce nu ești tu cinstit? Da, chiar ce-mi trebuie? Unde te duci, mă? Stai, mă, acasă. Stai, mă, acasă, mă. Stai, mă, acasă. Ah! Ah! Să-ți spun drept! Eu... Cu cine vorbești? Marioară! Nu văd! Nu mai văd! Mă duc la spital să văd ce e cu mine, că nu mai văd, nu mai văd! Ce faci? Nu mă atinge, sunt somnambul? Somnambul? Dacă nu mă lași să plec de pe strașină? Da. Lasă-mă încet, ușurel, mă duc așa, Unde vrei să te duci? Mă duc să iau și eu ceva afumat. Vine eclipsa aia, acum și n-avem nimic afumat în casă, măi, femeie. Mă duc să iau o scrumbie afumată. Eclipsa vine peste 11 ani. Treaba ei să vine când vrea, scrumbia ține-o cât. Și Robinson Crusoe ăla n-a mâncat numai scrumbii făcute de mâna lui și a avut ceva, n-a pățit nimic. Vasile. Da. Ia uite ce ți-am cumpărat eu ție de la Romarta. Ia să vezi. La Romarta mi-a luat ceva. Ia uite. Pijamaluță. Pijamaluță de la Romarta. Și încă ceva. Papucii de la Romarta. Da, mă, și papucii. Hai și culcă-te, Vasile. Da, chiar. Hai, te rog. Da, chiar. Unde te duci, mă? Stai, mă, acasă, tocmai bine e, nu? Trag o oră bună de somn până la 10 când intru de gardă. Ai fost ieri de gardă. Da, am fost ieri, de dreptate, dacă am fost ieri, am fost și să... Am o... N-ai nimic. N-am nimic, așa e, că n-am, da. Dar trebuie să... Nu trebuie nimic. Chiar ce-mi trebuie? Unde te duci, mă? Stai, mă, acasă. Mi-a spus ăla că... Nu ți-a spus așa e, că nu mi-a spus, da. Dar eu mă duc și tu zici? Nu zic nimic, Vasile. Nu zice nimic. Știam eu că ești o femeie superioară. Marioară, să nu mă aștept. Nu te aștept, că nu te duci. Da? Chiar. Ce-mi trebuie, domnule? Stai, mă, acasă, mă, bețivule, unde te duci, mă? Masă nu e, chelner nu e?